Aceasta este surpriza mea pentru ei și sper să fie pe placul lor. M-am gândit să le las o surpriză care rămâne mai mult timp și este ceva de durată. Am încercat să redau cumva din tainele copilăriei. Orice copilaș este încântat când are baloane și această idee este cumva reprezentată că universul este dat de copii. Și te inspirat și Denisa, este o fetiță foarte gingașă. Da, cumva, ea fiind singura fetiță a familiei, m-am gândit să fie o fetiță și apoi când a intrat pe ușă a spus, sunt eu. Deci, cu siguranță, a fost un cadou foarte frumos pentru ea.